Bun, salutare, bun și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Adică, nu la un nou episod, la un nou episod de Stand of 2. Acesta este episodul 2. Și da, dacă doriți să fac episodul 3 de Stand of 2, targetul de astăzi este de 20 de like-uri și da, haide să începem. Tocmai ce am intrat în meci. Să sperăm că meciul nu e început. Ok, nu e început. E bine că am intrat la canturi. Ok. Suntem în warm-up. Ok, momentan King RGL 2, serios, român care îți dă drept King RGL. Ok, unul e mort. Încerc să fiu cât de chill pot ca să nu mă enervez, pentru că dacă mă enervez și în jur după aia, nu prea ok. Că poate sunt și copii care se uită. Mort. Cam ușor cu nubii ăștia. King RGL 2 e mort. Serios, frate, dați-mi bă și mie niște player mai buni. Mort. Bun, deci de la prima vedere nu par ăștia extrem de pro. Haideți să vedem. Bun, mi-au 5-7 și da, skin-ul ăsta de pe 5-7 e destul de șmecher, adică, da. Jucam cu graficile pe maxim, cu post-processing-ul și cu anti-aliasing-ul și toate pe high. Nu știu, parcă stă aici, dar cred că ăștia vin pe jos. Sau nu? Ba da, de fapt, ba da. Bun, haideți să facem noi o schemă. Aoleo, dacă muream aici era nașpa rău. Nu știu unde e plantată bomba. Aha, uite-l. Mor jumate. Cer să dau cât mai tryhard cu ăștia. De diffuse. Mort. Ok, deci după cum se vedeam că am cărat toată runda, adică 3 kill-uri în prima rundă e destul de șmecher. Ok, deci nu mă aștept la un meci foarte greu și încă e și 4v5, noi suntem 4 și ei 5, e destul de hard, ar trebui să fie mai hard un pic, dar ok. Bun, haideți să vedem dacă putem face ceva așa. Dăm aici, le băgăm o grenadă la băieții, că de ce nu? Le dăm niște retrag ce am zis că sunt nubi. Serios. Adică, hai, serios, m-a omorât ăla cu poză care are poză cu Brawl Stars. Cam urăsc copiii care au poze cu Brawl Stars și te omoară și tu ai un level de 2000 de ori mai mare ca ei, dar ok. Ok, deci chestia asta e foarte OP, că ăștia stau la skin-uri. Și da, e foarte OP pentru că, frate, bomba e plantată. Ăla de ce e AFK? Bomba e plantată din câte se vede tot în A, cred că. Sau nu? Nu. Ok, deci bomba e în B. Nu știu dacă o să aibă timp să salveze. Ok, are timp. Unul mort și l-a omorât chiar și cu pistolul încă. Și da, e mort. Da, runda asta va fi moartă. Da, tocmai ce zic. Dacă nu muream eu la faza asta, poate că runda era salvată. Nu știu ce tot zic ăștia în rus, adică serios, numai de ruși dau. Eu mi-am cumpărat pistol din greșeală. Nu-i problemă, dacă e ceva 5-7 nu e OP. Am înțeles, acum ai 3 versus 5. De data asta păstrez grenadele pentru chestiile importante. Dăm acolo o grenadă.
Ce a fost aia? Aoleu, ce a fost asta? Mamă, ce a fost aia? Ok, nu știu că am ciudat. Hai că am reușit să facem noi ceva. Am făcut 2 kill-uri. Bine, ca un fel de wallbang. Un fel de domino kill, adică, da. Și apropo de domino kill, nu știu, voi ați vrea să începem o serie de Hitman pe canal, adică să începem Hitman Sniper pe telefon, pentru că eu chiar aș începe o serie, sincer să zic, pentru că jocul e șmecher, nu pot să zic că e nașpa. Hai vedem, mă, vin ăștia pe aici, nu, vin șobolanii. Șobolan de pădure. Piesa aia de pe YouTube. Aoleu, uite-l pe ăla. Ok. Ok, am luat AKR-ul ăsta. Ok, mai am o... nu știu cum să fac aici. Hai, dă-i push. Nu, dar nici n-aveam ce să fac, pentru că nu știu ce să zic. Ăștia nici n-avem ce să facem, pentru că suntem 3 frate, serios. Da, ăștia mei s-a freca. Ce să mai zic? Nu e Africa 1, stătea să scrie, mă gândesc. Să sperăm. Ok, nu e Africa. Aoleu, am dat greșit ăla. Nu eu. Ok, bună, l-ai mort. Hai să-ți dai ție o grenadă. Am făcut kill cu grenada. Chiar mă OP. Mor jumate. Kill cu grenada. Hai, vină. Nu, frate. Aoleo, și nubul ăsta joacă cu AVM. De ce ai jucat AVM? Serios. De ce ai jucat AVM ca nabu? Că deja devine enervant. Da, 10 kill-uri, ce să mai zic eu, eu trebuie să fac toată munca și cum nu joc nici sunet, n-am cum să-i aud pe ăștia și e enervant. Hai să mai încerc o dată. Și mă enervează rusul ăla că tot scrie și nu știu ce scrie și dacă aș înțelege și aș ști că înjură toată echipa, n-aș ieși, m-aș schimba la cealaltă echipă, dacă aș putea. Ok, bun. Bun, zi-mi că e una. Nu! O luat ăsta ca înaintea mea. Șobolan de pădure. Le băgăm o grenadă grea. Nu. Așa, bun. Aoleu, bă, dar ăștia n-au AK, bă. Și vreau un AK. Ok, hai că m-am riscat să-mi consum banii pe un FAMAS. Dacă mor, asta e. Trebuie să te și riști. Hai să vedem. Șobolan de pădure. Bun. Opa, ăia făceau ceva boost. Că i-am văzut căpuțul la 1, cred că. Sau nu? Mor jumate. Unde-i mă ăla?
ăla, că ăla era tunnel. Ok, ciudat. Eu zic să merg în A, că poate se complică treaba un pic. Ok, un AK-47. Bun. Ioi. Mamă, ce prost am tras aici. La faza asta am fost ca un nablet, sincer să zic. Am înțeles, 13 kill-uri. 13 Messi, fuck you, what the fuck. Am înțeles, 13 cu 4. Așa își pun nume de fotbaliști pe când ei spaletă rău. Chestia asta e cam enervantă. Sau ăia care își pun nume de pro. Mamă, ce mi-a dat ăla. Hai mai bine să plec eu de acolo, că ăla a băgat cam mult damage. Cred că a băgat ceva drog de... Mi-a băgat atât de mult damage. Ok. Mort. Hai pe aici prin spatele lor. Bine, mă. Hai că le-am făcut-o și cu 10 HP. N-ai ce să faci cu nabii ăștia, adică, serios, uneori zici că sunt nablezi, dar uneori așa te omoară, zici că îs Niki sau Lusic. Bun, avem 15 cu 4. Eu zic că e bine, dar stai un pic, de ce nu mi-a dat MVP runda trecută? Adică am făcut 3 kill-uri, serios, adică 3 kill-uri nu le faci așa de ușor la 4 versus 5. Stai, potol, băiatul. Că nu ți iese ție cu mine. Mort. Da, pe îl cheamă Watch and Learn. Am înțeles. Nu o să mă schimb la echipă, la Tero. Uite, s-a schimbat, ăla e perfect. Acum egal 18 kill-uri, se vede că eu car toată echipa. Dacă fac 20 de kill-uri, vă dați seama că îmi dă mult XP, adică totuși. Și nu știu când va apărea videoul ăsta, poate va apărea diseară sau chiar, nu știu, că mă cam risc pe aici, nu știu ce am venit după ăsta. Hai să vă dau eu o grenadă, bunicică. Uite-l pe ăsta aici. Șobolan de pădure, șobolan de pădure. 19 kill-uri, încă un kill și am rezolvat. Nici în meciurile în care... Hai, nu, că îmi stric scorul dacă mor aici. Nu, că îmi stric scorul. Îl stric grav dacă mor aici. Hai că mai este o rundă, deci dacă nu fac un kill o să fie nașpa rău. 19 cu 4 e un scor destul de bun pentru mine, zic eu. Dacă mai fac încă câteva kill-uri și fac 20 și... de ceva XP, îmi dă în jur de 1000 XP. 1000 XP și imediat ajung level 31. Mamă, ce dau ăștia. Șobolan de pădure. Nu! Mi-am stricat scorul, fă-mă de copii. Aoleu, mi-a stricat scorul copilul ăsta prost. Copil care se joacă Metin 2. Hai că vreau să pierdem runda asta. Ca să mai fac un kill, să mă revanșez cumva, nu știu cum, da. Da, hai că dacă aici pierdem runda. Am făcut scor de 19. Aoleu, ce nașpa. E bine, până la urmă decât 10 puncte. Și da, din câte se vede, asta a fost un meci destul de scurt, 1025 XP și da, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Eu am fost Mr. Wolfie și ne revedem data viitoare, pa, pa!